Astăzi o să ne jucăm 99 de nopți. Hai, cu cine facem? Facem cu asta? Hai, repede, intră. Asta. Rămâne aici singur. Dar ce urât arată. Da. De data asta am fix să văd diamante. Toate diamante. Asta o să luăm toți copii, poate. Da. Dar să mai cu Eu pot, da. Dar trebuie să faci foc. Dar nu știi cum? Ia cu uite cum putem. Ia de aici. Stai că să pun. Au! Aici așa să fie pătrat. Așa m-am făcut. Aici ca un fel de drum. Toate diamante. Trebuie să fac de două ori focul. Că să pot să iau primul prunc. Așa tăi zice. Prunc. Prunculețul. Două bandaje. Da, de la băiatul ăla. Cu ce poate să facă? Mai trebuie încă o dată să... Parcă e hacker cum arată, dar nu e hacker. Cu ce face de nu... de așa? Trebuie să fac focul, să iau pruncul. Dar trebuie să mă duc undeva. Mă duc acolo. Băi, ce mă mănâncă nasul. Ce nu-mi place la carnaval. Ce? La carnaval. Internetule? Noi nu mergem niciodată la carnaval. Da, nici. Dar unde vezi lemnele? Mori și te blochezi. Și nu e bine dacă te blochezi, nu ai de unde să ieși. Și mori. Asta e și pe curie. He? He? Ah. Bandaj! Am bandaj. Ok, trebuie să caut. Avem Asta că să fac numai hartă. 3 bandaje. Ca n-avem noroc. Oh my god, eu mă duc amu. Mere. Nu știu, nu mă duc acum. Că să iau prun. Giulia să lângă copii. Ah, ok. Hai. Stai că să montez ăsta. Oh, fucking. Ce? Oh, shit. Ne bateți prunci. Oh, fuck. De ce sunt toți roșii? Mă bat cu unul. Alții. Am picat. Am bandaj. Giulia, cred că... Hai, Giulia, hai, Giulia. Hai, Giulia, hai, Giulia, hai, Giulia. Nu mi-ai zis acesta, ai? Da. Mai du-te. Nu! Jur că mor. Gata, am murit. Bandajul înăuntru. Deschide. Am acolo bandaj. La tine? Bandaj înăuntru. Eu e copilul. Ok. L-am luat în sac, dar l-am Stai, așteaptă-mă. Sac! Serios. Acum în sfârșit pot să iau mâncare? E tot mâncare. Sper că n-a murit băiatul. Am murit. Mie că sunt... Hei, dar de ce sunt acolo? Eu, dar câtă viață mai am, că am mâncat din greșeală mâncare și o vine lupă păsă mine. Ești pu-pu-pi-pi-pu-papa.
Nu! Giulietă. Ai făcut ceva ce nu ar trebui să nu faci. Da, să mă pun să fac focul? Bă, dar vii? Shut up! Sunt heute eingetroffen. Bine. Eu nu știu unde... Bine, să cum vedeți numai la camera a lui Giulia, văd ceva. Au! He, n-are cum. This is amazing. Ai, uitați, copacule. Dacă vedeți azi pe acest videoclip, cred că o să vedeți un elefant. De ce te unit ăsta băiatul ăsta? Nu mori de foame. Asta mă întreb, nu-i foame. Ai găsit chest. Îmi place chestul. Eu cred că tu cum ai pe One. Nu, bate. Să nu pixe că fac așa. Dacă vrei să știți, la noi ne place să mergem la... E așa și așa. Unde? Acolo, da, unde? Pe ce am găsit? Eu am numai hrene. Va trebui un... Eu toate chestiile ce se la vulcan. Că nu mă interesează ce eu. Hei, dar ce face acest băiat? Vulcan mine? Ce ai făcut? Ce ai plantat? Vulcan mine. Ce? N-am văzut atunci ce am montat. Of, nu pot să deschid chestul ăla. Sper să de pus. Nu pleca, omule, că dau omul. You serious? What the fucking me? Am mâncat ursul. Bine, am mâncat ursul. Ce? Stai, am mâncat ursul? Te-ai bear. Am mâncat pe Pedi. Pe Pedi, Frasbier. Pedi, Frasbier. My baby. Listen. Yep. Fără să omor. Ce? Vezi că încă să faci ceva. Cău, copilul. O să-i afc. Da. Dar e cât să nu moare. Dacă moare, îl lăsăm așa. N-are decât să... Nu se mișcă. Se ducă. Mai explodat. Nu-i de matnoș. Da, unde e chestul din pe... Nu-mi place muzica asta.
Heal. Au. Nu mă împinge, lupule! Te bat. Voi partea perfectă. Am luat copilul. Cam de ceva. Am luat pruncul. Am deschis chestul. O, poate. Dacă de viață mai am. Mâncare deja gătită. Cum mi-a fost foame. Mâncare gratis, deja gătită, fără foc. De unde? La prunc. Au! Eu! Nu! Oh, fuck! Am și pruncul la mine. Oh, oh. Am mor. Dar chiar ar trebui să te duci amor. Nu știu, dar o vine lupul ăsta mine. Dar cu ce să-i dau? A, bun. Dar nu mai e lângă mine. Hai că aici e. Oh, fuck! Copilul plânge aici. Dacă mor, nu-i bine. Atunci mănâncă. Duc la foc. Mai vine după mine 2, 3. Vedem la foc. Copilul. Tu trebuie să stai acolo un pic. Da, de ce ne-ai luat copilul? Mă nervează copilul ăsta. Hai înapoi la mine în sac. Mai bine nu mai jucăm. Intrăm din nou. Nu mai jucăm, nu mai jucăm. Nu mă joc. Oh, dar nu mă fac cu tine să duc foc. De câte ori? Încă 3 ori și atâția prieteni sunt. Ui, dar ăsta e de nubi. Crazy, then Jimmy, like me now. Mai vine cineva? Nu, încă nu. Oh, bună fată. Denise. Ha? O fată bună. Doamne, de ce are telefonul meu? Mai mere. Așa, da. Verliebten sich nicht, finde die verlorene Kinder. Okay. Ca să mai puțin, 99 de nopți, fie să găsim copii. He? Ce? Feri. Bă, Mi-ară bine telefonul sau ce? eu tu mă nervez. La tine, în cameră, nu este semnal. Atunci mână altceva, mână de semnal. Dar ce ai? Note! Internet. Acum. Cum la mine camera, că și aici e a tău. Camera.
mai mult coal. Cât mai mult coal. Coal. Am crezut că acolo era un lup. Coal. O baie. Nu mai deschid acum acces. O mie de ani mai târziu. Acum ură. Cred că m-a așteptat lupul acolo să mă mănânce. Papa, lupule, n-ai putut să mă mănânci? Coal. Dacă nu îmi dă sac, bubuiu. Hai, odată, hai, intră. Acum. Da? Acum. Acolo-i focul. Ferească Sfântul. Copil, pruncule, unde ești? Easy. N-am noroc. Egal. Nu dai păsă. Nu pot intra. Deodată. Ok, după aceea o să mă duc la casă. În sfârșit. Essen. Nimică. Stai să văd dacă pot șmecheria asta. Nu mai rău. Viteză, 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 viteză. Bandaș, nu l-am văzut.
să văd ce nimeresc. Ce-am? Sau internetul? Cred că până aici opresc videoul. Ok. Pa! Internet și internetul.